Bine ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre sindromul de burnout. Burnout-ul este mai mult decât stresul și oboseala cronică și mai include și o zonă de depresie. Dacă din stres se poate produce boală psihosomatică, din oboseala cronică se poate produce boală somatică, din burnout se poate muri. Sună dramatic, știu, dar nu este de dragul de a se auzi spus, ci pur și simplu este o afecțiune severă. Burnout-ul este mult mai mult decât stresul. A fost confundat multă vreme și cu stresul și cu oboseala cronică. La început, prin supra-solicitare, apare oboseala nerezolvată, partea de odihnă și de relaxare se duce în oboseală cronică. Dacă la aceasta mai adăugăm și stresul la locul de muncă, stresul venit pe structura internă de personalitate, pe perfecționism sau pe dorința de afirmare, de a face mai mult sau de a substitui timpul liber de acasă, lucrurile se acutizează. Burnout-ul se diferențiază prin faptul că mai aduce o componentă de depresie. Pe lângă stres, mai apare și depresia și clar tabloul devine complet. La ce mă refer? Oboseala cronică, după cum spuneam mai devreme, dă boli pe zonă somatică, adică tot ce ține de corp. Oboseala cronică afectează diverse organe. Stresul dă o tulburare sau mai multe tulburări psihosomatice, adică prin conflictul psihologic și prin presiunea psihologică suprapusă peste corp, că până la urmă tot ce trăiește în mintea noastră se repercutează în corp și pe organe, această presiune care este stresul coborâtă în corp are simptome și duce la îmbolnăvirea organelor, dar totodată dă și disfuncții psihice, cum ar fi tulburările de atenție, tulburările de memorie, tulburări de vedere și așa mai departe. Burnout-ul le cuprinde pe acestea, pe amândouă, și tulburările organice pe diverse organe, cum ar fi, de exemplu, inimă, ficat, coloană, poate chiar și creier, la care adaugă bolile psihosomatice, tulburările care apar de irascibilitate, de insomnii, parasomnii, stările depresive, stările anxioase și duce către burnout, care înseamnă și depresie. Da, tabloul este grav, ca să spunem așa, pentru că atunci când se identifică burnout-ul, există deja antecedente de cel puțin 6 luni de zile în care persoana manifestă simptomatologie diferită și de oboseală cronică și de stres cronic. Ceea ce se suprapune este starea de deznădejde că nimic nu are sens, nimic nu are rost. Mai mult decât atât, se pierde simțul propriei valori și pierde plăcerea, cheful de a face orice. Nu mai are chef să vorbească, nu mai are chef de activități plăcute, nu mai are chef nici măcar să stea pur și simplu și să se relaxeze. Este o presiune care se pune în plus și care conduce către izolare și idei suicidare. Da, atunci când crezi că nimic nu are sens și că orice ai face nu duce nicăieri, ajungi și la ideea că poate moartea ta va elibera suferința și durerea și nu va mai încurca alți oameni. Dar până acolo sunt etapele care se parcurg.
Mai întâi este oboseala, după cum spuneam, apoi oboseala ridică disfuncții. Pentru că, în mod normal, burnout-ul, sindromul de burnout a apărut la locul de muncă și a fost identificat acolo, în special la profesia medicală. Pentru că mor pacienți, pentru că totul este contra cronometru, pentru că responsabilitățile sunt foarte multe și deloc de neglijat, iar totul este contra timp, cu o responsabilitate foarte mare, chiar și pentru viețile oamenilor. Stresul, presiunea a crescut și acolo a fost identificat prima dată sindromul de burnout, prin această epuizare psiho-emoțională a personalului profesional. Atât medicii cât și asistentele sufereau de acest sindrom de burnout, care ducea inevitabil la incapacitatea de a munci. Mai întâi apare oboseala, după cum spuneam, la care, dacă nu se intervine să se producă o relaxare, o liniștire, încep erorile la locul de muncă, tot felul de disfuncții. Nu mai este atent, nu mai vede bine, persoana începe și face greșeli care costă. Aceste greșeli ridică nivelul de stres și de presiune. Apar certurile cu colegii, apare lipsa de performanță, apare și contradicția dintre așteptările vis-a-vis de propria persoană și rezultatele obținute. După ce vine această etapă în care persoana nu numai că nu își oferă timpul necesar să se relaxeze, dar nici nu își identifică corect responsabilitățile pe care le are într-un raport real față de jobul pe care îl îndeplinește, apare senzația de deznădejde. Oricum tot ce fac nu este bine. Știm foarte bine că stresul prelungit pe o durată lungă de timp începe și dă reacții. Nu mă mai simt la fel de bine, nu mai sunt la fel de motivat, nu mai sunt la fel de entuziast, nu mai am chef să mă duc la muncă. Începe și apare absenteismul, nemotivat sau justificat prin boală și prin simptome somatice, dureri de cap, migrene, dureri intestinale, dureri de coloană și afecțiuni la diferite organe. Apar bolile cronice pentru că oboseala și stresul se manifestă în corp pe termen lung. Nu suntem într-o oboseală cronică după 2 nopți nedormite sau după 4 nopți nedormite, ci ajungem să avem o oboseală cronică după 3-4 luni nedormite. Este normal cumva să existe și o stare de presiune și de stres atunci când sunt obosit, pentru că nu mai am toleranță să fac față la toată presiunea, să fac față la toate lucrurile care se întâmplă și apare și irascibilitatea. Apare și lipsa de chef, apare și lipsa de motivație. De asemenea, apare detașarea, izolarea. Mai întâi se produc conflictele, se produce absenteismul. Nu mai am chef să mă mai duc la muncă, mă duc mai târziu sau plec mai devreme sau poate ambele. Și ulterior, prin absenteism, pur și simplu nu mai am chef să mă duc, nu mă mai duc, pentru că oricum mă duc degeaba, pentru că oricum să mă duc la muncă este o sursă de stres pentru mine și atunci nu mai vreau. Teoretic ar fi oarecum sănătos, adică dacă avem un loc toxic de muncă, este bine, dincolo de toate strategiile pe care le-am încercat deja și nu au funcționat, să ne luăm un concediu sau câteva zile libere ca să ne odihnim. Însă persoana care intră în burnout are o grămadă de timp, are un an și jumătate constant de când nu este mulțumită, de când nimic nu iese bine, de când greșelile sunt în permanență și din ce în ce mai multe. Își ia această zi, să spunem, liberă, dacă nu sunt mai multe și este numai una prin absenteism nemotivat,
dar nu se relaxează, nu se duce acasă să petreacă activități plăcute cu familia sau să se relaxeze sau să facă ceva constructiv, benefic pentru sine, chiar și măcar să doarmă, ci dimpotrivă ceea ce face este să se izoleze. Conflictele se mută acasă, începe și este nervoasă sau nervos, începe și acuză pe ceilalți că nu fac ceea ce trebuie, crește presiunea și în casă și se izolează din ce în ce mai mult. Starea de nemulțumire și de stres se acutizează și se adâncește. Continuă prin a crea vicii. Această izolare de față de profesie și față de familie duce către o adâncire și o creștere a presiunii interioare și mai mare. Și atunci ceea ce face este să refuleze în vicii. Multe persoane care suferă de sindromul burnout se apucă de droguri sau se apucă de fumat sau creează această decuplare de realitate prin a sta online din ce în ce mai mult timp și a evita zona de realitate. N-ar fi foarte rău în acest stadiu dacă ar obține și plăcere și s-ar mai relaxa. Problema este că nu se întâmplă acest lucru pentru că în sindromul de burnout persoana devine incapabilă să se mai bucure, să se relaxeze sau să se odihnească. Tocmai de aceea am spus la începutul ediției de astăzi că sindromul de burnout conduce către moarte, pentru că odată ce se intră în acest cerc vicios, persoana pur și simplu nu mai reușește să iasă de acolo singură. Are nevoie de ajutor. Oricine poate să ajungă să facă un sindrom de burnout, pentru că nu trebuie neapărat să fie anumite condiții, ci un cumul de condiții. Ca să se ajungă în zonă de burnout, trebuie în primul rând mediul să nu fie susținător, să fie extrem de provocativ și invalidant, persoana să nu reușească să aibă o satisfacție a muncii sale ca să poată să dreneze acea doză de stres, acel nivel de stres foarte intens. De asemenea, este nevoie de timp de relaxare, este nevoie de un mediu familial și de prieteni, un mediu social care să ajute, să concure, să sprijine persoana și să o oblige cumva să se bucure și să se relaxeze, indiferent de cât de motivat ar fi la locul de muncă și ar avea tendința cumva să-și mai ia de lucru și pentru acasă. Și nu în ultimul rând, ține foarte mult de factorii de personalitate. Dacă suntem perfecționiști, este bine să ne mai reducem un pic din perfecționism. Dacă suntem paranoici, este bine cumva să mai încercăm să ne mai liniștim. De asemenea și personalitatea obsesională și personalitatea narcisică și personalitatea histrionică sunt tot supuse burnout-ului, pentru că la ei este despre performanță, este despre a ieși în evidență cu rezultate răsunătoare, ceea ce nu în toate profesiile se poate obține și în plus de asta, indiferent de caracteristicile de personalitate, realitatea ne obligă să ținem cont de lucrurile de altfel firești și sănătoase. Suntem obligați să ne respectăm timpul de muncă, timpul de odihnă și timpul de activități plăcute. Suntem obligați să punem o balanță și să facem echilibru între muncă și viață personală, pentru că orice dezechilibru are efecte secundare și dacă se produc sau nu, este doar responsabilitatea noastră. Până data viitoare, rămâneți în echilibru!